A luat-o pe lângă ăla, băi. A, acum! Băi, hai sări frumos, băi. Hai sări mai frumos ca ăla. Ia să vezi ciule acum. Uite ăsta sare frumos, băi, ia uite-l, ia. Băi, păzea că vine Bahumba. Ia uite, ăla ia toată zăpada și e lamă. Ia vede. Câte de grad. Apoi arată bine. Nu prea ai sări bine. A, nu așa cu porul. Pierul. Pompierul sare bine. Ia uite la pompier acum. S-a dezmembrat, băi. Dă-te, mă, dă-te. A, o ia